Oh my god, guys. Nu pot să cred că sunt în România acum și nu sunt în vacanță. M-am mutat de tot în România după 5 ani de locuit în America. Și acest videoclip a încapsulat absolut tot despre America. It's time to talk about the tea, it's time to talk about why I moved și să răspund la o grămadă de întrebări pe care le am aici de la oameni. And I'm very, very excited to go through all of them. Și cred că o să facem și un mic get ready with me pentru că I look like this. Trebuie să mai filmez o campanie promoțională and I will do that probably after this video. Și după aceea intrăm like în pâine, basically. Ok, hai să începem cu prima întrebare. Disclaimer, înainte de toate, astea sunt părerile mele personale, nu încapsulează ce simt alți români când se întorc înapoi acasă, dar dacă, I don't know, it's relatable, that's great, you know. Nu sunt aici să nu feel grateful for all the opportunities I was given in 5 years. I think I had once in a lifetime type of opportunity și sunt foarte, foarte recunoscătoare, but vreau să give myself grace and honor the fact that it was fucking hard. Like, de ce nu mai am jumătate de păr în cap? Slay, because it was fucking stressful. Haideți să începem cu prima întrebare. Este, care a fost factorul major care te-a determinat să te muți înapoi în România? Și cu toate că aș vrea să zic că, oh my god, that one time, nu cred că am avut neapărat un factor care m-a făcut să zic, yeah, I have to go right now. Au fost mai mulți factori care s-au acumulat de-a lungul timpului și cred că momentul în care a început, I don't know, the foundation to be really built and sort of get that feeling that what about moving home? Like, I never really took that in consideration. A fost undeva prin aprilie anul ăsta. Atunci au început foarte multe lucruri să se întâmple la mine în viață și la mine în cap, aș zice, în care să zic ceva de genul, ok, I think, you know what? Cred că am o idee, cred că pot să mă mut înapoi acasă. Ceva la care nu m-am gândit până în momentul respectiv, pentru că tot ce am știut în ultimii 5 ani este că trebuie să rămân în țara asta. Nu știu de ce, toată lumea din jurul meu de acolo voia să rămână acolo, toată lumea făcea sacrificii enorme să rămână în America, ba se căsătoreau cu alți prieteni, ba, nu știu, încercau să muncească pe brânci pentru anumite companii pe care ultimately they hated them, dar sponsorizau viza de muncă H1B. And I was like, why are we doing this? Pentru că compania la care încă sunt offered to sponsor me and I was like, yeah, I don't think I want that anymore, to be honest. Și având această oportunitate la care m-am gândit ani buni cât am stat în America și eram la facultate sau anul trecut când încercam să-mi găsesc de muncă, I just didn't see a future anymore în America. S-a întâmplat ceva și foarte urât cu colegii de apartament cu care stăteam, pentru că am realizat că dacă rămân în America, să locuiesc singur într-un apartament frumos would have been very far away in the future. Până atunci ar fi trebuit să stau cu colegi de cameră, cu oameni pe care probabil nu-i cunoșteam atât de bine. And I was like, I don't want to do this anymore. I want to live like a human being. Iar compania, cum am zis, la care lucrez în SUA mi-a spus că, Julia, you can work from home for the same salary. And I was like, what? Slay. Okay. Bags packed, I'm leaving. And that was that. Gen, am fost în LA cu sora mea, vorbeam despre chestia asta. Într-o noapte nu puteam să dorm din cauza că mă gândeam în continuu, do I want to move back home? Și a doua zi m-am văzut cu sora mea and I was like, I'm moving back home. That's it. Nu mai este nimic de discutat aici, vreau să merg înapoi acasă. Ok, întrebările sunt foarte diferite una de la cealaltă, so bear with me. Cu ce lucruri ai plecat în America când te-ai dus la facultate prima dată? Prea multe lucruri de care nu aveam nevoie pentru că puteam să le cumpăr de acolo. Deci nu vă luați chestii pe care puteți să le cumpărați din America, gen caiete, bluze simple sau chestii de genul ăsta. Lăsați-le alea ca să aveți mai mult loc în bagaje pentru lucruri care nu pot fi imitate. În America, chestii de suflet, poze cu prieteni, ceaca ta preferată care a fost cu tine de vreo 5 ani și vrei neapărat să o ai pe aia. Chiar vă recomand să fiți foarte atenți, pentru că de-a lungul timpului o să acumulați foarte multe chestii. Deci doar eu, când m-am uitat acum să-mi arunc atâtea chestii din apartament, când puteam să vin decât cu 3 bagaje, am realizat, Doamne, câte lucruri am putut să acumulez în 5 ani. Și le-am aruncat acum, like, that was it. Contează profilul la care suntem în liceu, da, dar contează contextul de care vorbim. Adică dacă tu ai note mici la filologie, then that's gonna be a problem. Dacă ai note nu perfecte, să zicem 9-60 la mate infobuilding, but you have a pretty decent, like, competitive file, a really interesting story, then you're good to go. Gândiți-vă throughout the context of, you know, dacă un alt elev din același oraș ca tine, să zicem, care este la mate infobuilding and also has a great extracurricular fire, știi, și la filologie sau la sociale și you haven't really
really implicated yourself in a lot of extracurriculars, atunci, da, este o problemă. You're probably not as competitive, perceived as competitive. Okay, how to deal with being the only Romanian at a small women's college. Oh my god, this like hit home. Personally, I barely dealt with it in primul an de facultate. Asta scriu și în carte. Acum chiar sunt la capitolul care vorbesc despre când am ajuns la Wellesley în primul an. A fost absolut îngrozitor și nu vreau să minimalizez durerea pe care am simțit-o zilnic. Stresul pe care l-am simțit zilnic, dorul de casă era absolut sufocant. Nu puteam să mă conectez cu americanii cum aș fi vrut și asta observ că este o chestie foarte comună între toți românii pe care i-am cunoscut de-a lungul timpului, pentru că asta a fost one thing that saved me and kept me in the States for so long. Este că românii pe care i-am cunoscut în America were my family, became my family eventually. Așadar, sincer, how to deal with it? Find your community, find your people. Poate nu sunt neapărat români lângă tine, dar sunt copii de alți imigranți sau poate culturi care sunt foarte similare cu a ta. Altfel, personally, I think you're gonna go through hell. Unless you're like super friendly and you love to meet people. Am cunoscut și also români care se înțelegeau foarte bine și cu americanii. Foarte rar, dar they're there. They exist. Dar și foarte mulți oameni care sunt foarte prietenoși, so they absolutely loved meeting new people. Personal, când m-am mutat, după ce am terminat facultatea, n-am mai avut absolut nicio intenție să cunosc americani sau să interacționez cu ei, unless, like, I don't know, I was forced or something. And I think that was very telling. Mi-a spus și terapeuta mea în terapie, Julia, tu de ce nu faci niciun efort să stai cu americanii dacă tot ești în America, adică ai vrea să intri în cultura lor, nu? I was like, no, I have no intention of doing that. I'm so tired of Americans. Ar trebui să fac fire question. Is there affordable health insurance for students? Yes. Depinde acum dacă ți intră în pachetul de ajutor financiar sau trebuie să o cumperi de la facultate. Eu personal nu a trebuit să plătesc pentru health insurance. Some other Romanians had to. Again, depinde de pachetul de ajutor financiar pe care îl primești. De când ar trebui să începi aplicarea? Depinde. Aplicatul în sine, poți să vii și la începutul clasei a 12-a, nu la mine, pentru că nu o să am loc, sau cu un an înainte, spre exemplu, am copii care vin cu un an înainte să prindă loc la consiliere la mine. So, it's really up to you. Cum a fost prima lună în America? Deci asta a fost un pic cam... Cred că am vorbit despre chestia asta. A fost groaznic. Horror. Plângeam în fiecare zi, dar nu numai prima lună, tot anul. Când am venit înapoi în România după primul an de facultate, dacă cineva menționa Wellesley, plângeam la comandă. It was traumatizing for me. Și chiar când ultima sesiune de terapie în America vorbeam despre, you know, look how far you've come in 5 years, I broke down crying. I didn't even feel like crying until that point, dar până când am realizat că Julia, like the 19-year-old Julia that had to go through what she had to go through alone, pentru că atunci nu cunoșteam niciun român, nu cunoșteam pe absolut nimeni, I had no friends, I had no idea what I was doing with my life. Went through so much and I want to honor her in everything that I do. Like, she deserves the world. I wouldn't be here without that Julia. Okay, next question. Let's see. De ce ai ales să te muți din New York? New York is disgusting. Let me start there. But I also want to underline here pentru că, I don't know, native New Yorkers were gonna come for me. New York în sine, obviously, este super mega populat de absolut orice persoana planetei, ce tip de persoana planetei. You have like your typical investment bankers that make a lot of money to all the way to like you see families that aren't living in great conditions and also get kicked out of their neighborhoods because of these gentrifying thing going on. So era și chestia asta că eu ca persoană, dacă m-am mutat în New York acum, I was like I'm gentrifying it because I'm occupying space that should go to like native families native to New York. And it honestly felt like te duci la New York. Personal, eu m-am dus because I needed to sort of prove myself that I can do it. I did it. I had a lot of fun in the first few months and then it started getting really bad. Am realizat că my quality of life decreased exponentially. Mi-era frică să ies pe stradă. La un moment dat, în ultima lună din New York, când știam că mai am o lună până plec acasă, mi-era frică să ies pe stradă că, Doamne ferește, dacă se întâmplă ceva, dacă mi se întâmplă ceva, dacă mă împușcă cineva, dacă mă atacă cineva, pentru că it's a normal thing in New York. Și pe lângă chestia asta, it also felt very much like no one gave a fuck. And sure, that's nice. Adică, spre exemplu, poți să te îmbraci cum vrei. Really, no one will bat an eye. Nimeni nu o să se uite la tine. Sau poți să începi să urli în mijlocul străzii. Again, people are not gonna say anything. Dar în același timp, am avut și eu un caz în care m-am dus super random să-mi fac râncenile, gen nu aveam ce face după ce am terminat munca și am zis, ok, let me just go to my eyebrows. So am ieșit din apartament și am văzut o doamnă care era picată în mijlocul străzii și m-am apropiat de ea pentru că vedeam că nimeni care trecea pe lângă ea nu se oprea. And I was like, oh my god, are you okay? And there were like two guys un pic mai acolo care au început să râdă de mine. It was like, oh my god, look at her trying to be all helpful and shit. And I was like, what the fuck, bro? Anyway, a venit ambulanța, she was not responsive and I was like, I don't know how like long would have taken. Era o doamnă care am văzut-o într-un colț, m-a chemat lângă ea. Era o doamnă în vârstă, so she probably been through some shit and like perceives New York differently, that it feels so much like
eu nu vreau să trăiesc într-un oraș unde I don't care about the person next to me. Or the person next to me doesn't care if I live or die that particular second. Pe lângă asta, honorable mention este că New York este extraordinar de scump. I don't know. I'd rather, nu știu, să trăiesc în București și să am a quality of life, adică vedeți ce bine arată de o săptămână în România and really love my quality of life and be next to my family and my friends rather than am 3-4 prieteni în New York care toți sunt români pentru că numai cu români suport să stau. I'm paying through the nose by sharing an apartment with 2 disgusting men and, you know, who also got violent with me. So yeah, oh my god, I have to close my WhatsApp one second. Okay, next question. Vei face vreodată consultanță și pe Europa? Aș vrea foarte tare să lucrez cu tine, dar vreau să merg INEU. I don't know if that was nu știu ce înseamnă INEU. O să fac la un moment dat. I'm actually giving it a try this year with some of my students. Dar nu știu, probabil o să mă gândesc să fac. It's just I don't find it that interesting pe Europa pentru că I haven't been through the process myself and I don't really relate to it. And in my opinion, it's way easier să aplice cont propriu în Europa decât în America. Like you don't really need a consultant. Poate dacă ai nevoie de 2-3 ore să uite cineva peste istoricul tău, să-ți corecteze greșelile, dar vreau să vă spun că orice consultant care vă cere 1000 de euro pentru consultanță în Europa is robbing you blind. Please do not do that to yourself. A fost ușor să te acomodezi? Nu. Literally, why am I in therapy? Why don't I have like half of my hair anymore? I lost my sparkle in my eye. Nu, a fost foarte greu să mă acomodez. Și nici nu cred că m-am acomodat fully. Acum când am plecat după 5 ani, like, I don't think you can. Yeah, nu știu, am încercat foarte tare, dar nu... My sense of humor remained the same. The way I talk to people remained the same. The way I cared about people remained the same. And it's not the same to Americans. So, a fost foarte greu să mă acomodez și it took me, I would say, like, zic că I was finally happy când am cunoscut foarte mulți români and I was in a relationship cu Moaz. Okay, I didn't want to, like, pronounce his name, but whatever. Se merită să ne înscriem la master în US. If you have the money for it, yeah. If you don't, no. Sau poți să iei bursa de la Fulbright. Isn't it corrupt though? Cam cât costă o chirie în medie în New York? Cam cu ce salariu consider că poți trăi ok? O chirie în medie în jur de 1500. You can definitely find that it will be in a shared apartment. Adică nu aștepta 1500 un studio because you're not gonna find it, at least like close to the city. Să trăiești decent. I was making 6 figures, like low 6 figures. I was pretty much in the trenches. I don't know what to tell you. I think like to really, after taxes, pentru că în New York, like 1/3 of your salary gets taxed, $200,000. For sure, to live comfortably, I want to say that you can live very much with like 80K per year, să zicem, adică nu mănânci în fiecare zi, nu iei Uber or things of the kind, that you can absolutely do that. Dar ca să trăiești super confortabil, asta vreau să zic, gen, dacă vrei să iei Uber, nu te uiți la preț, vrei să mănânci afară pentru că nu vrei să gătești în seara aia, all of these like comfortable, quite luxury things, $200,000. Ce mai ai de făcut după ce intri la facultate în America? Mă refer dacă mai ai acte de făcut, dar ai foarte multe chestii de făcut, trebuie să aplici pentru viză. And that's a whole process in itself. It's kind of out of context, dar eu vreau să știu ce părere ai avut despre LBA și în general profilul pe care l-ai urmat. Azi am dat engleză și încă nu știu... evaluarea națională de engleză. Și încă nu știu clar ce liceu să urmezi și nici profil. Dar dacă my heart tells me ceva pe un man, toată lumea zice că e mai practic, mai de info. What do you think? Because you're such an inspiration. I like to know more. Oh, thank you. LBA is the best place to be în Galați din punctul meu de vedere. Adică asta este doar pentru Galați people. Dar orice liceu care are foarte mulți elevi, foști elevi care au fost trimiși în America, it's a good thing pentru că they remember that, au o grămadă de documente and they remember the school profile. Adică, spre exemplu, nu ți-aș recomanda neapărat să mergi la LMK dacă nu au fost copii, așa mulți copii în LMK care se duc la facultate în America. You need a pattern. So that's the only reason. În rest, LBA, I hated it. Stop covering up for pedophiles. Just saying. Cel mai frumos moment aici. Oh my god, that's so cute. Wait, I have to think about that one. Cel mai frumos moment de aici. There is one moment. There are multiple moments though. I think, în special, anul 3, anul 4, that period of time, I had a really good best friend. We're no longer talking. And my ex-boyfriend, again, Moaz, no longer talking either. But I really cared about them. Și cred că cu Moaz am avut foarte multe momente frumoase. I mean, he really made my time here so much better. Și cred că în anul 3, când mă ducea înapoi din New York cu mașina la facultate, he wasn't coming back that year. El a fost la Harvard, dar anul respectiv he took a gap year. Și am locuit la el în New York, pentru că avea o casă în New York cu prietenii lui. Și eu începeam semestru și m-a condus. And that was like at the beginning of our relationship. Like, cred că we were dating for 3 months or something. That 2 luni a fost pe FaceTime because I was in Romania. Și aveam noi our song. I think it's Home by, I don't know, 2019 or something remastered. Mi-aduc aminte că that was the moment that we realized that was our song. Pentru că soarele apunea, we were on the highway, we were just so incredibly in love with each other. Și ne uitam unul în ochii celuilalt on this song and it, like the sun was shining on our face. I can't describe the feeling. It was such a beautiful feeling. It always makes me cry when I think about it and we both start to cry
crying that moment. I think like that kind of pure love in the beginning is so beautiful. And I really can't wait to experience it again. That ăla cred că a fost unul dintre cele mai frumoase momente care îmi vine on the tip of my tongue right now. Mă doare efectiv capul. Pentru că încă sunt foarte jet-lagged. Ok, este trai foarte scump în America, dar depinde unde trăiești. Că trăiești în, I don't know, Wyoming, probably not. Că trăiești în New York City or LA, yeah, it's gonna be really expensive. Adică așteaptă să cheltuiești între $1,500-$2,000 pe lună for basic things. Like not even like going out of your way to just do a lot of fun things, just for basic things. To survive. How hard is to find and make good friends in the US? Very fucking hard. Another part of the reason I moved. Cei mai buni prieteni ai mei din America sunt români. Am vreo 2-3 care gen mă înțeleg foarte bine americani, but we never really got to the very like I think there's still some superficiality, you know, like I don't know, some fake niceness to it, I would say. Which, yeah, definitely România. And it was very easy to make friends with them. Not all of them. Some of them are super elitist and don't want to talk to you unless you go to Harvard. Aș vrea să dau niște nume because you all so pathetic for doing that. But I will in my book, so stay tuned for that. Ce oraș stat ai recomandat pentru mutat sau care îți place ție cel mai mult? Boston is really great if you want quiet and clean, but it's kind of dead in my opinion. Like after a couple, I don't know, if you have a nice group of people that you can hang out with, it's really cool. New York is amazing. I would not recommend LA at all. Dacă n-ai o mașină, and I don't know, it's a really bad city in my opinion. I think it's possessed by demons. Okay, next question. Cât de posibil e să obții full ride? Sunt șanse să intri la facultate dacă nu ai buget să plătești? Da, șansele sunt foarte mari if you are a competitive candidate. If you're not a competitive candidate, nu există șanse. Cum te pregătim pentru viza în America? Este greu de luat. Este diferit să iei viză de student decât viza de turist. O să primești la facultate tot ce ai nevoie. It's expedited, so you can sign up for it way faster than for like the tourist visa în România cel puțin. Nu este un proces greu de luat. Cum trebuie să mă pregătesc pentru law school admission test? I'm sorry, I don't do law school admission, so I can't help with that. Nu are legătură, dar cartea care avea sfaturi pentru... Oh my god, yes, it's shared with my students. You know what? I think I'm gonna start editing it again. Și o să o postez. I just never did. Why? I was just overwhelmed with how many things I was doing at the time, I guess. I don't know. Câți ani ți-a ținut facultate în America? 4. Din 2018 până în 2022. Ce se întâmplă cu Harvard? La asta am răspuns și atunci. Eu am aplicat la master. Anul trecut am trimis în decembrie 2022 și am intrat la Harvard, UPenn, Columbia și NYU și am ales să nu merg la niciuna. Mostly pentru că nu-mi dădeau bani suficienți. Obviously, dacă mă chinuiam un pic să găsesc banii, probabil aș fi reușit, dar am realizat că nu vreau să mă întorc la școală. So, yeah. And also, in the meantime, I also realized că mai vreau să stau în America. So, am plecat. What was the moment that put the nail in the coffin for you in regards to coming back home? Deci asta a fost cam prima întrebare despre care am vorbit în video ăsta. Dar, again, foarte multe chestii. În special, faza cu colegii mei de apartament when they were violent that one night. I locked myself in the room and I was crying and I was scared shitless. Și la tot ce puteam să mă gândesc este, oh my god, părinții mei sunt pe alt continent, toți prietenii mei dorm, nimeni nu poate să vină să mă ajute. Nu voiam să sun la poliție, că mi-era frică dacă nu făcea nimic ca poliție și mă lăsa cu tâmpiții ăștia doi în cameră. So, I was like, I am so done. I am so done with living here. Faptul că gen am sunat la pompieri cu 2 săptămâni înainte și am crezut că aveam like a gas leak, dar de fapt au găsit un șobolan mort care a împuțit toată clădirea în clădire. I was like, what the fuck, bro? Că mi-am pierdut toate like documentele pe care le aveam pentru a fi student internațional. Nu știu, cineva mi le-a furat în casă, habar n-am. But I was like, this is how like many things I have to keep with me to be like legal here. And I was like, this is insane. Gen, nu mai vreau. I am so tired of being an immigrant. Like, I can't do it anymore. Probabil o să mai locuiesc de-a lungul vieții mele în alte țări pentru o lună, 2, dar nu știu dacă mai vreau vreodată să mă mut în altă țară. For good. Because it's a traumatizing experience. It's so hard to be so far away from everyone you've ever known. Și înțeleg, ok, România is not perfect. I'm not saying that. Dar în același timp, it's so much better home. I can tell you that much. Like, like, look at this. Fața mea s-a curățat de când sunt acasă. Ok, am pus ochelarii că sunt o șmecheră. Next question. Cum a fost toată experiența de America? If I were to rate it, a strong 7 out of 10, maybe 6. And I give it that high mark because of the education I received, pentru că consider că m-am schimbat foarte mult față de Julia care a venit și Julia care a plecat din punct de vedere academic, din punct de vedere intelectual, emotional intelligence as well. Și datorită faptului că am cunoscut atât de mulți oameni extraordinari, în special români, care like just completely like, cum să zic, in awe, like români cu o etică de muncă extraordinară, care au venit din nimic and like were amazing. I don't know. Give me an advice, please, on Baku, girl. I didn't study for that.
I can't help you. Când am filmat chestia asta este 22 iulie, so I hope you, nu știu, ai luat bacul. After finishing college, can we apply to become citizens? If yes, how? No, unless you marry someone, you get a green card. Ai un drum foarte lung până a deveni cetățean american. So, green cardul, you can start paying taxes. You can only start paying taxes for the American government. Și după ce ai green cardul pentru o anumită perioadă, poți să aplici pentru a deveni cetățean. Could you give us any tips for higher chances of getting accepted in USA? This has to be a completely different video, pentru că este mult prea greu să vă explic toate lucrurile. Adică am explicat de-a lungul timpului, dar în general este mult prea greu să vorbesc despre tot procesul de aplicare în 20 de secunde. Doamne, mă doare capul de tot, trebuie mai bem cafeluț. Este ora 8:30 seara și eu beau cafeluț. It's fine. Cam cât de costisitor este New York, la modul cam cât ajungi pe lună să dai. Eu, în total, $2,000 în fiecare lună, cu utilități, chirie, mâncare, gen, like the basic things, $2,000. Este acum să locuiești în New York? I'm trying to figure out what you meant here. Gen, if it's worth it, depends what you're looking for. Dacă, nu știu, te simți pierdut and you want to go to a new place, find new people, you know, experience what New York has to offer, sure. Dar I did that and I'm done with it. Gen, eu nu mai simțeam nicio nevoie să ies din casă din New York. Like, sure, it's pretty, but te saturi după ce faci toate lucrurile din New York. De both of vedere. Will you miss your friends from New York? I will. I already miss them a lot. Mi-e dor de foarte multă lume. Nu mai mergi la Harvard? Nu. I can just say I got into Harvard. I don't need to actually attend. Ce programe de vară din SUA recomand? The easiest one to get into, but it's also expensive, is Brown. A lot of pre-college programs. Stanford has some really competitive ones that are really cool. LaunchX is one of the most competitive ones. Yeah. RIC de la MIT este cel mai competitiv pe STEM. So, tu ce meserie ai în America? Ce facultate ai terminat? Eu sunt consilier. La startup-ul la care lucrez sunt strategy consultant. That implies more than what I just said. That is the main job title. Și acasă am propria mea companie, so I can say like CEO. Dar asta fac consiliere pentru America. Am terminat Wellesley College. Cum ai gestionat dorul de casă și cum te-ai menținut motivată pe tot parcursul timpului? Girl, I feel like I made it look like I had everything in control for a very long time pe TikTok. Gen, dacă te uitai în videoclipurile mele, I was like, oh my god, she's living such a fun life. It's like, sure, sometimes, but most of the time I was crying. Obviously, când am început TikTok-ul, my life was already better, pentru că am început la începutul anului 3, and that's when I started dating Moaz, so obviously I was in love, life was beautiful, pieces-ul pe care l-am creat atunci, cum să zic, was taking off, so life was good, like, it was fine, dar când îmi era foarte dor de casă, ori mă duceam la un restaurant românesc și mâncam mâncare românească, ori ascultam muzică sau mă uitam la chestii românești, ori încercam să stau cu români cât mai mult, pentru că this was my thing. I think that's gen, mă cunosc efectiv, orice român student aici mă cunoaște, because I made it a mission to befriend everyone. Când te întorci în România să stai în București, yes. Mă uit acum la apartamente și honestly, dacă mă luau un apartament, mă împușc între ouă. Let's hang out, I love reading. Yes, of course, I want to make new friends. Okay, next question. Și eu visez să merg la facultate în America și sunt foarte entuziasmată că o să ne pot fi aproape pentru a ne ajuta. That's so nice, thank you. Ce programe de MBA, Master's Degree, recomandezi pentru jurnalism? MBA does not have anything to do with journalism, that's for business. That's Masters of Business Administration. So if you want a Master's in journalism, that's a completely different story. Cum să ai motivația necesară să te pregătești pentru aplicație? Mi-aș alege să fac SAT prep, etc. Eu mă supăr foarte tare pe elevii mei and I think that's enough. I was told I'm mean when I get angry și că le este foarte frică când mă supăr pe ei. I do allow them to, like, you know, it's fine if sometimes you're like too lazy or too burnt out to do anything. It's only normal, pentru că procesul ăsta este foarte time consuming and, you know, it's a lot on a 16-17-year-old. So please allow yourself some grace, take breaks, it's gonna be fine. Poți să ne dai, te rog, 4 motive pentru care nu recomand studiatul în America? Yeah, dacă nu-ți place să fii departe de casă, adică dacă și când ești departe de, nu știu, te duci în Bulgaria la mare și ți-e dor exponențial de România, America nu este pentru tine. 4, ok, that's interesting. Dacă nu te adaptezi sau, nu știu, n-ai personality of someone that will adapt, even though it's hard in the beginning, it's gonna be very hard. Dacă nu-ți place cultura americană în general, and I talk a lot of, like, you know, bad food consumerism type of thing, then yeah, you're not gonna like it. And I don't know, like, dacă pentru tine prietenii de acasă înseamnă foarte mult and you have a very hard time being out there and talking to new people, it's gonna be really hard for you. Dar rest educația, I'm sorry, you can't find it anywhere else. I'm not debating that. Poți vorbi despre experiența ta cu munurile? Yeah, munurile pentru mine, they were really big at the time, pentru că noi nu prea aveam chestii în școala mea și gen în perioada mea. S-au schimbat foarte multe în aproape 8 ani, 9 ani, aproape 10 ani, what the fuck. Wait, am terminat liceul în 2000
18. Ok, de când am început liceul, nu mai vreau să calculez că mă simt bătrână, dar nu aveam oportunități. It wasn't such a big thing. Dar acum, dacă mă uit, peste tot ai 1000 de oportunități să te implici în o grămadă de activități. But MU1s were the big thing at the moment. So, eu am luat foarte multe, like, best delegate, outstanding delegate, blah, blah, blah. So, that's why it was like, those were my honors. E greu SAT-ul cât trebuie să te pregătești pentru el. It really depends up to you. You know, dacă te pricepi la matematică, înțelegi bine problema, te prinzi rapid, știi să faci exercițiile mai puțin de un minut, probabil nu o să te pregătești foarte mult pentru el. Adică am elevi care au luat 1550 din prima și am elevi care și după 4 dăți tot nu reușeau să treacă peste 1300. It's really up to you. Cum te simți atunci când știi că ești o fată singură în America și familia ta e balconi? Sad. I'm a very sad girl. How much of your book have you written? When do you plan on publishing it? I think I'm more than halfway through it. I plan on publishing it in December this year. I don't know. I hope so. I'm getting very burnt out with work, so I'm really trying to get through it ca să mă asigur că my creativity stays untouched. But yeah, writing a book is much harder than I thought. So definitely that. Ok, cred că am trecut prin o grămadă de întrebări. So sper că le-am făcut pe toate. But yeah, that was it. Thank you guys so much for your questions. I'm so glad to be back on YouTube. Trebuie să-mi fac un program mult mai bine dezvoltat pe asta. And I'm really excited to be back home. And we have so many cool things that we're gonna do together. So, yay! Okay, don't forget to like and subscribe. I always wanted to say that. Pentru mai multe videoclipuri și lăsați-mi idei pentru videoclipuri în comentarii. Probabil o să fac un vlog când mă mut la București, pentru că o să mă duc să vizionez niște apartamente săptămâna viitoare. Hopefully move in the following week. So, that's that.